Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem ce urmează pentru tine în următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi această citire. Să vedem dragoste, viață privată, bani, carieră și surpriza. Ce urmează? Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală. Bun, în momentul de față, văd aici niște emoții noi pe care le ai privind o persoană din viața ta. Este ca și cum ai pe cineva în mintea ta, visezi la această persoană. De asemenea, văd aici o veste foarte bună privind un bărbat important din viața ta. Unii parcă sunteți în vacanță sau vreți să vă luați o zi liberă. O conexiune văd cu zodii de foc, leu, berbec, săgetător. Ești cu gândul la o persoană importantă din viața ta. Să vedem, împăratul. Bun. O conexiune cu un berbec din nou, dar văd aici foarte puternic pentru unii dintre voi faptul că în viața personală aveți legătură cu o persoană sigură pe ea, sinceră, care știe ce vrea. Mai văd niște reguli care s-au impus aici într-o relație și simt energia unei persoane care este foarte rigidă. S-a hotărât ceva sau se hotărăște ceva din punct de vedere personal. Pentru unii simt că aveți de rezolvat ceva important privind viața privată. Apoi, avem cavalerul de spade. Aici apare o schimbare foarte rapidă. Un mesaj pe care îl primești, un e-mail, o discuție clarificatoare cu cineva anume. Simt energia unei persoane foarte sigure pe ea. Este un personaj foarte abil. Hai să vedem ce aduce acest cavaler de spade. Parcă se impun noi reguli aici. Bun, are legătură cu un rege de bâte. Da? Foarte puternică această conexiune cu focul. O negociere pe care o ai cu cineva sau este o persoană în viața ta foarte energică, plină de viață, care îți face o surpriză. Îți oferă o veste. Da? Poate chiar persoana asta are niște probleme aici și îți va spune de ele. Să vedem mai departe. Zece de monede, regina de cupe. Un cuplu din familia ta îți poate da o veste în viitorul apropiat în legătură cu o călătorie pentru unii. Mai văd aici o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Însă, tu aici vei fi surprins de o discuție pe care o vei avea legată de un grup de oameni, legată de casa ta, de viața ta personală. Ceva aici se schimbă foarte rapid. 6 de bâte. Uite, o bucurie foarte mare pe care o ai. Poate ți-ai programat niște treburi pentru casă, pentru viața privată și aici vei rămâne surprins că le vei rezolva foarte rapid. Foarte rapid. Din nou, 8 de bâte. Poate să fie aici o întâlnire pasională, undeva la o vreme de seară, sau niște discuții așa mai speciale. Cineva ia o hotărâre, fie tu sau cineva din jurul tău. Uite, regina de monede și s-a mai întors o carte. 8 de spade. Da. Pentru unii parcă e un triunghi amoros aici. E o chestie. Uite, cineva ia o hotărâre.
Poate să fie și o întâlnire cu niște prieteni, văd aici. Să vedem și un mesaj din partea inimioarelor. Bun. Și se spune aici să fii sincer cu tine. Să privești foarte intens la circumstanțele care sunt în jurul tău. Uite, aici ți se spune că e bine să le oferi celorlalți spațiu. Și aici simt eu că este vorba despre o discuție pe care o vei avea privind spațiul personal. Deci, fie cineva are nevoie de libertate, fie aici o să fie o discuție ceva mai clarificatoare. Sfatul îngerilor este să rămâi optimist și să gândești pozitiv în legătură cu această situație. Pentru că în unele cazuri îmi apare o nouă iubire care este foarte aproape de tine. Și îmi apare cineva care vrea să se elibereze și vrea să preia controlul înapoi asupra vieții sale. Să vedem în continuare, avem arcana majoră, moartea, o conexiune cu un scorpion. Te gândești să faci niște schimbări atunci când vine vorba de bani sau când vine vorba de muncă, de activitățile tale. Unii văd că aveți legătură cu o instituție financiară, deci o bancă, poate. Apoi avem Marea Preoteasă. Wow! Dragilor, aici este ca un fel de trezire spirituală în care sunteți cei mai mulți dintre voi. Vrei să îți schimbi locul de muncă, vrei să faci niște schimbări în rutina ta zilnică, în general vorbind. Și aici, uite, văd că vei studia foarte serios problema și vei reuși să afli soluția. Vei reuși să afli care este cea mai bună soluție în această situație. Și avem judecata și asul de cupe. O veste bună pe care o primești din punct de vedere profesional, văd faptul că reiei o anumită activitate sau, pentru alții dintre voi, vă revedeți cu un vechi coleg sau cu o persoană pe care nu ați mai văzut-o de mult timp. Turnul și 7 de bâte. Voi aici aflați un secret care vă dă foarte multă putere să vă reinventați. Vă dă foarte multă putere să schimbați ceva anume. Dar tot îmi apare această idee că te revezi cu cineva, ai o discuție și în urma acestei discuții tu aici afli un secret, afli o informație. Poate este ceva legat de niște colegi, de niște șefi, de niște persoane importante. Poți să cunoști pe cineva care are un rol important în cariera ta, în viața ta. Să vedem și o carte oracol. E clar, reușești să te eliberezi sau reușești să îți iei o pauză, văd aici. Reușești să faci ceva pe cont propriu. Dacă aștepți o veste privind banii, aici e ceva pozitiv. Reușești să plătești ceva sau îți intră niște bani. Unii poate chiar vă cumpărați ceva pentru sufletul vostru, ceva ce vă aduce bucurie. Să vedem surpriza, știu că asta e importantă, surpriza ține de un rege de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Surpriza are legătură cu o persoană care muncește mult, o persoană cumpătată din punct de vedere financiar. Surpriza are legătură cu o persoană matură, sigură pe ea, o persoană pe care tu te poți baza. Și avem aici 7 de spade, 7 de spade.
Vei rămâne surprins de o decizie aici. Hai să clarificăm puțin 7 de spade, pentru că 7 de spade vorbește despre o minciună, despre un secret care se află. O trădare, poate. Ia să vedem. Sau surpriza are legătură cu acest bărbat care te-a trădat sau poate ești supărat, da, pe acest om. Și văd aici asul de bâte și împărăteasa, o conexiune cu zodia Taur sau zodia Balanță. O speranță foarte mare pe care tu o ai aici, care se îndeplinește. Poate are legătură cu planul profesional pentru unii, că nu vă simțiți suficient plătiți sau nu vă simțiți suficient apreciați și aici fie vă vine o idee pe care o puneți în practică, fie o femeie vă dă o idee. Da? Pentru că văd aici foarte mult entuziasm, foarte multă bucurie. Vreți să faceți un drum undeva și de aici primiți o veste surprinzătoare. Mai văd și faptul că cineva are niște planuri aici foarte vechi cu tine și acum e posibil să afli de ele, dar simt eu că e ceva legat de o femeie, deci printr-o femeie afli sau o prietenă, să spun că te contactează și îți dă o veste care te surprinde. Regina de bâte, deci da, poate să fie vorba despre o rivală pentru unii. O legătură cu zodia Pești, spânzuratul. Deci este clar vorba despre o situație în privința căreia tu afli cum anume să ieși din blocaj. Pentru că eu văd un blocaj aici, clar, o suferință a unei persoane. Și vei rămâne surprins, fie de declarația pe care persoana asta ți-o face, fie un prieten are niște probleme și vine și îți spune și rămâi surprins. Dar dacă sunteți într-o relație, veți rămâne foarte surprinși de vorbele pe care persoana asta vi le spune și sunt vorbe care au legătură cu munca, cu banii, iar pentru cei care vă aflați într-un triunghi amoros, aici văd că veți afla niște informații privind cea de-a treia persoană și aceste informații vă vor surprinde destul de mult. Hai să vedem ce spun îngerii. Îngerii îți spun să ceri și să accepti ajutor din partea celorlalți. Deci faptul că tu aici afli acest secret sau faptul că tu aici poți să găsești o soluție la acest blocaj, are legătură cu prietenii tăi, lasă-i să te ajute, cere-le ajutorul. Văd o împăcare. Afli că cineva s-a împăcat cu o altă persoană. De asemenea, văd pe cineva care vrea să se întoarcă din trecutul tău. Și sunt niște prieteni aici care conspiră la chestia asta. Pentru unii, bineînțeles. Din nou mi-apare ideea cu o nouă dragoste. Dragilor, fiți foarte atenți aici. Dacă ceva nu mai funcționează, nu mai insistați. Da? Iar mi-a apărut energia asta. Două femei și aici. Fie este o întâlnire cu o prietenă, fie unii mai aflați niște informații care vă surprind destul de mult. Uite. Este vorba despre o provocare aici care se termină. Pentru că s-a mai întors o carte. Deci provocarea asta se termină, se închide, gata. Și aici fie faci o înțelegere cu cineva, fie semnezi un contract. Alții puteți să aflați de o despărțire a unei prietene, a unui cuplu din jurul vostru. Pentru cei care vă aflați într-un unghiuri amoroase, dragilor, aici se întâmplă ceva în viitorul apropiat, se hotărăște ceva important.
Acestea au fost previziunile de această dată. Îți mulțumesc pentru atenție, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal și îți mulțumesc pentru că distribui aceste videoclipuri. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi.